există un sistem prin care noi primim din partea partenerilor noștri, cum ar fi, aici nu vreau să le fac reclamă, dar dacă doriți să știți cum funcționează, trebuie să-i menționez. Deci vorbim de Microsoft, vorbim de Bitdefender, de Google, de Team Camry, Shadow Server, sunt companii de securitate cibernetică extrem de cunoscute în lumea specialiștilor, mai puțin cunoscute ca renume așa pentru cetățeanul simplu. Multe alte companii, certuri, la fel ca și noi, entități, la fel ca și noi din lume, de peste tot din lume, avem un parteneriat special, zic eu, cu certul din Coreea, cu certul din Japonia și chiar și cu certul din China avem un memorandum de înțelegere. Nu am avut activități concrete până acum pentru a concretiza, pentru a face efectivă cooperarea cu ei, dar plănuim să încercăm ceva. Avem, bineînțeles, cu partenerul strategic american, CERT US, CERT-ul de la Carnegie Mellon. Suntem membri în First, suntem membri în Trusted Introducer. Deci avem foarte, foarte mulți parteneri cu care cooperăm și care ne trimit aceste alerte prin care ne explică sau ne spun că un anumit IP sau mai multe IP-uri din România la o anumită oră au atacat într-un anume mod un ceva din ograda lor, ceva ce îi administrează. Noi, în cazul în care putem identifica dacă este o instituție a statului sau dacă este o companie privată și putem să identificăm că acel IP aparține companiei sau statului, contactăm conducerea acelei companii sau acelei instituții și le oferim sprijinul nostru pentru a-și devirusa sistemul. În general, atacurile din România nu sunt făcute de hacker din România. Adică dacă un hacker din România vrea să atace ceva, nu-l atacă de aici. Îl atacă printr-un proxy. Așa se întâmplă și cu alți hackeri. Deci dacă un hacker dintr-o altă țară dorește să atace, spre exemplu, Statele Unite, nu o să atace în mod direct ca să poată fi depistat. Își face mai întâi o rețea de boți în România, în toată lumea până la urmă, că internetul nu ține cont de granițe. Și apoi, prin acea rețea de tip botnet, își derulează atacurile asupra țintei pe care o vizează în mod final. Și noi, primind informări că există acești boți, există aceste calculatoare compromise sau aceste rețele compromise în România sau vulnerabile, că pot fi și vulnerabile, pot fi folosite ca multiplicator de atac, mergem și ne oferim sprijinul. În primul rând informăm că au o problemă și ne oferim sprijinul să-i ajutăm. Dacă ei poate să-și rezolve problema singuri, cu atât mai bine. Dacă nu pot și ne cer ajutorul, noi trimitem o echipă acolo și ajutăm să-și rezolve problema, să-și securizeze sistemul, să elimine vulnerabilitățile și așa mai departe. Nu avem senzuri la instituții, avem o rețea de tip HoneyNet, deci o rețea de honeypots, destul de ok, să spun așa, ca dimensiuni, prin care detectăm o parte dintre atacurile care vizează România, dar senzori avem doar asupra rețelei noastre și, eventual, dacă încheiem un acord de cooperare voluntară cu o entitate publică sau privată, putem să instalăm un senzor și să primim în timp real informații despre incidente, despre atacuri care îi vizează. Da. Da, un honeypot este efectiv o mașină, un calculator sau o simulare, o mașină virtuală de calculator care are anumite vulnerabilități plasate în mod intenționat și care stau în internet să atragă hackerii. Sunt ca niște, ca un borcan cu miere la care se strâng muștele, n-aș spune albine, și încearcă efectiv să profite de acea mașină, să o infiltreze sub o formă sau altă, să o infecteze. Și noi în felul ăsta detectăm mai departe prin ce proxy-uri s-a conectat acel hacker sau acel atacator și ne dăm seama că în acele proxy-uri avem niște botnet și anunțăm pe proprietari. Vedeți că acolo aveți... Stau la noi aici pe un server, pot să vă și arăt serverul dacă vreți. IP-urile sunt niște clase de IP-uri închiriate, aș spune, n-aș vrea să spun de unde, e mai bine așa. Întregul rost al honeypot-ului este să nu știe lumea că există, să creadă că e un calculator legitim, real, al unui utilizator ca dumneavoastră sau ca mine. Să încerce să-l spargă. Dacă știe că e honeypot, în mod normal nu se mai duce la el, nu?